Sunteți pe București FM, emisiunea Femei Umăr la Umăr. Pauza de duminică vine astăzi alături de tenorul Ștefan von Korch. După un an cu debut la Ateneul Român Concerte în Honduras, start de 2026 pe scena Teatrului Național din București și cea a Filarmonicii Brașov, cu proiecte coordonate chiar de el în stagiunea Musical Extravaganza, urmate de 2 serii pe scena Operei din Iași în Văduva Veselă. Iată că a avut un nou început de an și noi întâlniri cu publicul din capitală va avea, sau l-a avut pe 13, da, pentru că noi emisiunea o dăm prin 15. A avut un spectacol pe 13 februarie cu concertul Jotem, dedicat celor îndrăgostiți, dar și îndrăgostiților de muzică pe scena din inima micului Paris, cea a Teatrului de Revistă Constantin Tănase. Acestea fiind spuse, bine ai venit, Ștefan, la noi! Bun venit! Bine v-am găsit, mă bucur să fiu alături de voi, chiar dacă în altă ipostază de când ne-am mai întâlnit, da. Și o bucurie să fiu aici. Și noi ne bucurăm pentru că, vezi, te-am trecut la pauza de duminică. Bărbații ușor își fac și ei loc în rubricile noastre pentru că sunteți parte complementară din viața noastră și noi din a voastră. Absolut, eu sunt perfect de acord și e o bucurie când ne completăm. Da, nu te-am invitat la pauza de duminică întâmplător, ci pentru că tu ești un moment de pauză pentru noi, de fericire, de momente în care ne bucurăm prin spectacole pe care tu le oferi. Ce mi-ai făcut în ultima perioadă și unde te putem vedea, auzi? În ultima perioadă m-am perindat pe tot felul de scene, ba pe la Constantin Tănase, ba pe la Teatrul Național din București, Opera din Iași, prin Honduras, prin tot felul de ipostaze, dar tot în serviciul muzicii și în serviciul frumosului. Da, așa este. Și care este următorul tău spectacol sau următoarele, ce știi? Următorul spectacol este în data de 22 februarie sau 22 februarie, că unii spun așa sau așa, nici nu știu cum este corect. E corect oricum, important e să fim acolo. Iar naționalitatea acum mie îmi permite să greșesc. Dacă greșesc zic, eu sunt slovac sau neamț și ești iertat. Exact. Și ca noi cu blondele, da? Și eu sunt blond, deci e bine și asta. Și deci în 22, eu așa prefer să spun, februarie, am la Sibiu Vivo per lei, alături de soprana Oana Maria Șerban. Asta este foarte important de specificat. În data de 24 februarie avem concertul Jotem la Centrul Cultural Buftea. Deci va fi cumva dedicat așa pentru dragobete, pentru foarte doamne. Frumos, da. Din partea noastră întotdeauna a artiștilor, pentru că nouă artiștilor ne plac doamnele și întotdeauna ne-au plăcut. Artiștii sunt întotdeauna romantici. Sigur că da, și îndrăgostiți. Însuși toate lucrările au fost scrise pentru doamne. Degeaba încercăm noi să ocolim subiectul, pentru că acum totul au fost dedicat chiar dacă nouă sunt intrigi sau trădări sau așa, tot despre doamne e vorba. În viață e ca și în operă. Așa e. Nu, în operă e ca și în viață. Da, așa să fie. Și astfel avem acest concert Jotem pe care îl dedicăm din tot sufletul doamnelor și perechilor, bineînțeles. În data de 5 martie avem concertul Vivo per lei la Filarmonica din Târgu Mureș. Ce frumos! Unde va fi iarăși soprana Oana Maria Șerban. În data de 13 martie avem concertul Caruso, unde voi fi alături de baritonul Adrian Mărcan, pe care doamnele cu siguranță îl apreciază, și acesta va fi la Constantin Tănase. Deci în București. Da. Deci, cred că acolo putem să venim și noi, că vom fi în țară. Deci ne vedeți la Mureș, la Arad, la Sibiu și la București. Ce frumos! O primăvară plină de evenimente. Da, exact, și nu numai. Dar uite, pentru că tu ai spus și îmi cer scuze că nu le-am spus de la început ascultătorilor noastre, tu ai spus că sunt slovac, sunt neamț, am voie să greșesc. Ia spune-ne câteva cuvinte așa despre tine, ca să te cunoască și ascultătoarele noastre. Nici nu știu de unde să încep. De la început. Da, m-am născut în Oradea, tatăl meu este neamț, mama mea este slovacă și eu m-am născut în Oradea, deci practic sunt român. Da. Dar ai și scuzele celelalte, da. Așa, și muzică, cum muzică? Muzică obligat de tata, bineînțeles, primit talentul de la Dumnezeu pe la vreo 3 ani, am început să cânt la acordeon, la 4 cu sintetizator, deci un fel de pian.
și am intrat la liceu de muzică mânat de tata și de gândurile sale că eu trebuie să fac muzică. Și te-a văzut și talentat, evident. Cu siguranță, da. Ei, și ai știut că o să fie operă dintotdeauna? Nu, în niciun caz. Eu eram în ansamblul folclorice, mai cântam, mai dansam și cântam muzică populară slovacă sau românească, depinde de circumstanțe. Și prin clasa 9 mi s-a spus: Ștefane, tu vei cânta muzică populară italiană. Ok. Așa, și am tot cântat până m-au întrebat colegii: și cum îți place opera? Care operă? Păi tu cânti operă. M-a bufnit un plâns și niște nervi pe acolo, pumni prin pereți până am ajuns acasă. Că tu vrei de fapt populară, da? Eu voiam populară, nu mi se părea ceva atrăgător pentru mine opera. Ei, se pare că drumul pe care Dumnezeu l-a ales pentru mine a fost unul diferit și astfel am început tot supărat până în clasa 12-a să studiez operă și după ce am împlinit 18 ani mă gândeam: acum o să fiu rebel, fac eu ce vreau. Și tatăl meu este să zic, o persoană cu o mână forte și mi-a spus: du-te tu și dă admitere la muzică, oricum nu știi să faci altceva. Pentru că tatăl meu se pricepe la absolut toate și nu știu, cred că toți oamenii din generația sa sunt arhitalentați, de orice se apucă știu să facă. I-ai moștenit cumva talentul? Cânta și tata? Tatăl meu are o voce foarte frumoasă, doar că nu a cântat niciodată așa per se, cum se zice, a cântat pentru sine. Mama mea la fel are o voce frumoasă, bunica la fel, deci cumva este o moștenire. Unchii mei cântă la acordeon cu vocea, deci toată lumea... Deci e o familie muzicală, da. Și bunicul din partea tatălui era acordeonist. Și, deci, ce frumos! E cumva așa în sânge. Și astfel am ajuns la facultate, la operă. Când a început să-ți placă opera? Că totuși, nu? Că tu ai plâns prima dată. A început să-mi placă în momentul în care am revenit la originea vocii mele originale, pentru că mie de atâtea ori mi-au schimbat repertoriul și vocalitatea încât efectiv nu mă regăseam. Și stilurile. Și am fost baz, am fost bariton, am fost contratenor și la un moment dat am încercat, după vorbele unui profesor de acolo, să văd dacă nu sunt tenor. Ei, se pare că dintotdeauna am fost tenor, doar că ambitusul vocal era un pic mare și s-a constatat că eu aș fi tenor. Ei, când mi-au zis tenor, am căutat eu pe internet și îl vedeam pe Pavarotti, îl vedeam pe Domingo și așa, și toți erau faimoși. Zic, asta e de mine. Și bineînțeles, scopul nu este să fiu eu faimos, ci să mă dăruiesc acestui drum care mi-a fost dat și îi mulțumesc celui care mi-a spus prima oară că sunt tenor și lui Dumnezeu că mi-a deschis această cale și de acolo încolo am ajuns aici după câțiva ani de muncă și anume prin 2012 am terminat eu masteratul. Deci 14 ani de muncă am ajuns la Femei umăr la umăr. Da, așa este. Da. Uite că ne-ai făcut așa o introducere și un periplu al carierei tale artistice. Ce sfaturi ai oferi unui tânăr aspirant tenor care visează să ajungă pe scenele mari ale lumii, așa cum ai ajuns și tu? Da, în primul rând cred că i-aș spune să viseze, pentru că e foarte important să visezi. Dar în această meserie, ceea ce lumea tinde să țină deoparte de cei care vor să studieze este că această meserie este una foarte grea și sacrificiile sunt enorme, psihic enorme. Bineînțeles și fizică, dacă te apuci să bei și să pierzi nopțile, nu o să-ți meargă vocea și astfel va trebui să faci rabat și de asta. Dar studiul și implementarea acelui studiu, adică rezultatele acelui studiu apar după 5, 6 ani, 10 uneori. Deci cineva care vrea să ia în piept viața asta de cântăresc de operă trebuie să se gândească de 2 ori sau de 10 ori, pentru că rezultatele vor apărea sau nu.
Și pe lângă... Dar în niciun caz peste noapte. Rezultatele apar în ani. Nu. Sau poate ești născut pentru asta și automat poți intri de pe la vreo 20-21 de ani într-o carieră, să spun. Dar sunt foarte rare cazurile acestea. Pentru noi restul rămâne doar munca. Muncă, foarte muncă. George Enescu spunea că este 1% talentul și 99% munca. Absolut. Și cred că asta este cel mai important, ca cineva să-ți spună adevărul. Degeaba ne ascundem după povești și vise dacă nu trăim realitatea, pentru că trăim în realitate, nu în vise. Așa este. Foarte frumos sfat și sper că cine are urechi să aude. Și uite, acum pe final de emisiune vreau să-mi spui dacă există vreo piesă sau arie de operă care în opinia ta întruchipează cel mai bine esența feminității, pentru că de-aia ești aici. Tot ai zis că ai ajuns la femei umăr la umăr, nu? Esența feminității. Doamnelor... Bine, din punctul tău de vedere, evident, acum. Din tot ce ai cântat, din tot ce ai trăit, din Jotem, pe care... pot să spun din acest concert pe care îl voi cânta, și anume Jotem, cred că cel mai mult în ochii mei. Da. În ochii mei, eu întotdeauna pot să spun că am căutat femei gingașe și pe care am ales să le iubesc și să trăiesc viața alături de ele, și pot să spun că Julieta întruchipează acest idol al feminității. Și cred că noi, bărbații, avem rolul de a găsi această Julieta în fiecare femeie pe care o întâlnim și, bineînțeles, întotdeauna vor apărea divergențe, dar trebuie să privim dincolo de ele și să căutăm în orice situație, chiar și una rea, acel lucru pozitiv. Partea bună. Partea bună, cum spunem noi. Da. Minunat spus, îți mulțumim tare mult, Ștefan, pentru prezență. Venim la spectacole, nu uitați să-l urmăriți și pe conturile de socializare, pentru că acolo probabil că o să găsească programul următoarelor tale spectacole și concerte. Mulțumim tare mult! Mulțumim, succes, mult succes! Sunteți la Femei Umăr la Umăr la București FM.